Nu o să folosesc nici card, nici aplicație, nimic. O să vedeți că o să opresc la stația de încărcare, o să bag încărcătorul în mașină, mașina se va încărca automat, va porni sesiunea automat și apoi voi pleca la drum când e gata. Vom folosi o singură rețea de încărcare, nu vom folosi aplicații, nu vom folosi card, vom folosi funcția autocharge. Când m-am urcat în ea și am văzut cu rezervorul plin cam 186 de km autonomie, m-am crucit puțin. În România, practic, avem noroc din punctul ăsta de vedere pe mașinile electrice, pentru că pe drumuri naționale limita e de 100 de km pe oră. Nu credeam că o să prind ziua asta. Trebuie să înțelegem odată pentru totdeauna că limitele de viteză nu sunt acolo să ne încorseteze, sunt acolo să ne protejeze. DN2, numit și E85, numit și drumul morții, este o adevărată aventură, mai ales dacă vrei să conduci legal. Pe acostament nu se circulă. Asta m-a șocat cel mai tare. Tirurile n-au niciun fel de treabă pe drumurile astea. Merg prin localitate cu 100, absolut irresponsabil. N-ai voie să te urci pe mine și să-mi dai flash-uri. N-ai voie. Deci nu cred că am mai mult de 30 de minute de când m-am urcat pe drumul ăsta și deja sunt plin de spume. Să vedem cât durează până intră cineva și se lepește de bara mea din spate. Deci, cu mâinile curate, da? Tot ce fac este să deschid capacul de la mașină, iau chargerul, am fi ajuns de la Zimnicea la Horodiștea cu o singură încărcare cu această mașină. Măcar apusul să fie excelent dacă ziua a fost groaznică. Fiecare își cumpără ce vrea și ce îi se potrivește. Este protecționism de ultimă speță și mi se pare că nouă europenilor ne pute gura foarte tare a usturoide și spunem că n-am mâncat și a depășit branduri precum Citroen, Opel, Honda și Fiat. Am descoperit niște drumuri geniale în Bucovina. Bună dimineața din Zimnicea. Dar, Gabriel, ce cauți în Zimnicea? Ei bine, dragii moșului, acum aproape 7 luni, mai bine zis 8 luni de zile, am făcut un experiment în România. Acel experiment implica traversarea țării de la est la vest cu o mașină electrică pentru a vedea care sunt diferențele și dificultățile întâmpinate într-un astfel de proces. A fost un experiment menit să vadă cam cum se descurcă o mașină cât de cât normală electrică pe străzile din România la o distanță atât de lungă. Și la acea dată vă promiteam că urmează să mai facem un astfel de experiment, dar de data aceasta de la sud la nord. Și acum voi intrați pe Google și vă uitați foarte frumos care este cel mai sudic punct din România. Și rezultatele o să vă spună Zimnicea, unde suntem noi astăzi. Și nu numai că am venit la Zimnicea, dar am venit până în portul Zimnicea, care este un pic mai jos de orașul propriu-zis. Dacă vă uitați în spatele meu o să vedeți Dunărea și un pic mai încolo este Bulgaria. Deci mai jos de atât nu puteam să vin să călătoresc. Și astăzi vom merge de aici, din cel mai sudic punct al României, până la cel mai nordic punct al României, care teoretic este Horodiștea. Da, va fi o aventură interesantă, nu numai din prisma infrastructurii, dar și din prisma autonomiei mașinii pe care o avem lângă noi, dar vom analiza și drumurile pe care vom merge și vom vorbi puțin de ce înseamnă un astfel de traseu. Comparativ cu anul trecut, e ceva mai scurt, conform estimărilor mele undeva la 9 ore de drum, dar o să mă uit chiar acum pe Google Maps să vedem pe unde ne bagă, pentru că am schimbat puțin parametrii experimentului de anul trecut. Adică, anul trecut mi-am calculat eu ruta astfel încât să fie cât mai eficient. Am folosit o aplicație dedicată pentru chestia asta, am folosit mai multe rețele de încărcare, totul pentru a ajunge cât mai repede la destinație. Și am fost criticat pentru asta, pentru că foarte mulți dintre voi a spus: doamne, dar cu o mașină termică nu faci chestia asta, cu o mașină termică bagi pe Waze, bagi pe Google Maps, ai plecat la drum, nu trebuie să planifici nimic, nu trebuie să folosești aplicații care să spună că să stai la încărcat, chestii socoteli. Și am zis, ok, haideți să facem chestia asta anul acesta. Și atunci, voi scoate telefonul din buzunar și o să pornesc înregistrarea pe telefon, astfel încât să vedem pe unde ne bagă Google Maps și pe traseul ăla o să mergem. Directions. Și traseul spune în felul următor: 9 ore și 26 de minute și un total de 663 de kilometri. În mod ideal, dacă aș fi cu o mașină termică, traseul ar fi minim 9 ore jumate de aici până la Horodiștea.
Dar asta nu implică niciun fel de oprire și la un drum de 663 de kilometri, cu siguranță va trebui să iei măcar una sau două pauze în funcție de situație. Acum, să presupunem că e o deplasare în scop de muncă. Atunci, probabil vei lua cel puțin o pauză pentru că înțepenești la volan, mai ales pe drumurile din România. Dacă mergi în interes personal, probabil vei lua mai multe, pentru că vei avea, nu știu, familia cu tine, vei avea o soție, copii, chestii care se plictisesc, vor la baie, chestii de genul ăsta. Cel mai probabil vom face cel puțin două opriri pe acest traseu, două pauze și, după cum mi-a arătat mie harta, probabil una o să fie pe la Focșani și una undeva mai în nordul Moldovei. O să vedem pe traseu cum ne oprim. Deci am adăugat acest element de hazard în toată această ecuație, în ciuda faptului că suntem cu o mașină electrică. Și vă spun și de ce îmi permit să fac chestia asta, pentru că am mare încredere în această mașină de lângă mine. Ați mai văzut-o pe canal, se numește MG4 și e o mașină care promite foarte, foarte multe. Când am preluat-o ieri de la cei de la MG, autonomia indicată cu 100% baterie era de peste 500 de kilometri. Asta în condițiile în care asta este cifra oficială a lor, conform testelor WLTP de autonomie. Dar după ce am mers cu mașina, mi s-a și confirmat acea autonomie. Mai e o chestie interesantă la acest experiment în oglindă cu cel de anul trecut, pe lângă faptul că mergem de la sud la nord, mai avem o schimbare evidentă, zic eu, în toată ecuația, vremea. Dacă anul trecut am făcut testul pe frig, anul acesta îl facem pe căldură, îl facem într-o vară chiar puternică. Astăzi prognoza spune că vom avea aproape 40 de grade, deci vom testa ambele poluri ale ecuației pe o mașină electrică. Și mai avem o schimbare. Una dintre cele mai mari probleme pe care le vedem când vorbim de infrastructură, mai ales pentru mașinile electrice, și care mi-a fost scoasă în evidență și în clipul de anul trecut, este faptul că pentru o mașină electrică, nu numai că trebuie să-ți plănuiești un pic drumul, dar depinzi foarte mult și de toate rețelele de încărcare și trebuie să instalezi 1000 de aplicații, unele merg, unele nu merg și așa mai departe. O întreagă bătaie de cap. Ei, pentru a economisi timp și pentru a rezolva într-un fel și problema asta, de data aceasta, în acest experiment, o să folosesc o singură rețea de încărcare și nici măcar nu o să folosesc aplicația pentru a-mi încărca mașina. Nu o să folosesc nici card, nici aplicație, nimic. O să vedeți că o să opresc la stația de încărcare, o să bag încărcătorul în mașină, mașina se va încărca automat, va porni sesiunea automat și apoi voi pleca la drum când e gata. Ce spuneți de asta? Rezolvă o parte din bătăile de cap de care suntem cu toții conștienți că trebuie să te lovești atunci când ai o mașină electrică? De ce pot să fac asta? Pentru că în acest experiment mi-am unit forțele cu cei de la L-Drive. L-Drive este o rețea, aș spune nouă comparativ cu altele, pe piața din România, care are stații și în Bulgaria, are stații și în Lituania și electrifică cam toată partea asta de Europa, de la Marea Baltică până la Marea Mediterană și este, din câte știu eu momentan, singura rețea care îți permite să folosești funcția autocharge. Ce înseamnă autocharge? Înseamnă că cu un mail dat către cei de la L-Drive, cu datele mașinii și datele tale de utilizator din contul lor, aceștia îți pot activa un feature foarte tare, adică poți să te conectezi cu mașina la orice încărcător din rețeaua lor, acesta se va încărca automat, va face autentificarea automat prin sistemul lor, da? Vorbim doar de porturile CCS, atenție că e importantă distincția asta, cu Type 2 nu merge, pentru că CCS are un mod mai avansat de a comunica cu mașina, da? O identifică automat în sistem, îți facturează direct pe contul tău și tu nu mai trebuie să faci nimic. Pentru că trebuie să recunoaștem, la foarte multe stații se poate întâmpla să ajungi, nu știu, să n-ai semnal la telefon, nu poți porni încărcarea din aplicație, sau să nu ai baterie la telefon, sau să nu meargă cardul pe care l-ai tu, că, nu știu, e stricat readerul de pe ele și așa mai departe. Și asta mi se pare mie o soluție ideală. Așadar, față de anul trecut s-au schimbat câteva chestii. Repet, vom folosi o singură rețea de încărcare, nu vom folosi aplicații, nu vom folosi card, vom folosi funcția autocharge. Vom pleca de la sud la nord fără să facem niciun fel de planificare, vom merge fix după Google Maps și să vedem de câte opriri avem nevoie pe drum. Și pentru a vorbi de opriri și autonomie, trebuie să ne urcăm în mașină și să vorbim despre motivele pentru care am ales MG4 în acest experiment și o să vorbim, bineînțeles, de toate caracteristicile tehnice, cum se comportă și așa mai departe.
Cum stăm cu bateria? Cred că asta o să vă întrebați. Păi mi-am cam făcut de cap de data aceasta. Data trecută am fost destul de panicat și trebuie să recunosc chestia asta, pentru că voiam să meargă lucrurile țais din prima, dar s-a dovedit că mi-am făcut griji degeaba. Până la urmă, dacă vă aduceți aminte clipul de anul trecut, mașina ducea mai mult decât am putut eu să duc, deci factorul limitator am fost eu. De data aceasta m-am mai relaxat puțin și, spre deosebire de data trecută, în Zimnicea nu prea am găsit o cazare decentă să pot să stau astă noapte și să pot să încarc mașina astfel încât să plec cu 100% baterie de aici. Așa că noaptea trecută am oprit în Alexandria, am stat acolo, am încărcat mașina acolo și practic azi plecăm la drum cu mai puțin de 100% în baterie. Plecăm cu 86%, atât mi-arată acum mașina State of Charge, care ar trebui să-mi asigure o autonomie conform ceea ce văd în bord de 423 de kilometri. Acum, eu chiar am încredere în estimarea asta. Știu că pare nebunie pentru cineva care nu are mașină electrică, și vă spun și de ce. Pentru că nu e primul meu contact cu un MG4. Chiar mașina asta, dacă vă uitați la cadrele pe care le-am filmat mai devreme la exterior, am avut-o la test în cadrul Best Electric Car. Fix această configurație, fix această mașină. Și acolo, în regim de test, am scos autonomie între 430 și 460 de kilometri reală cu mașina asta. Ceea ce mi-a dat foarte mult curaj. Dacă e să vorbim puțin de specificațiile tehnice, pentru că și acestea contează. Mașina aceasta este versiunea cu baterie mare, long range a lui MG4, adică are o capacitate totală de 77 de kWh în acumulatorul din podea, din care poți folosi 74,4. Are un singur motor electric pe puntea spate și 245 de cai putere, respectiv 350 Nm cuplu. E o mașină rapidă. Conform listei și specificațiilor pe care le găsiți online, teoretic ar face 100 în 6,5 secunde, dar practic se pare că foarte mulți oameni au cronometrat mașina asta la undeva la 6 secunde. Are și launch control, ceea ce iarăși mi se pare fine. Și aparent viteza maximă e undeva la 190 de km/h pe GPS, mai mult decât ce pretind cei de la MG. Dar pentru foarte mulți oameni, cel mai mult va conta autonomia și consumul. Și v-am spus, în cadrul Best Electric Car, mașina asta m-a surprins cu autonomia ei. Dar și mai important, atunci când mergi la drumuri lungi, este cât de repede o încarci. Pentru că experiența recentă mi-a spus foarte clar și mi-a arătat foarte clar faptul că nu autonomia este problema. De ce vă spun asta? Înainte să iau mașina asta, acum nu știu exact în ce ordine voi publica eu clipurile, poate vă dau un spoiler sau nu. Înainte de mașina asta am avut un V8 la test. Am avut un Ford Mustang GT cu motor V8 de 5 litri, la care autonomia era, într-o zi bună, 200 de kilometri. Când m-am urcat în ea și am văzut cu rezervorul plin cam 186 de km autonomie, m-am crucit puțin. Da? Deci să mai aud eu pe cineva că se plânge de autonomia la mașini electrice. Nu autonomia este problema și n-a fost niciodată, ci timpul de încărcare. Iar mașina asta poate să încarce rapid cu până la 144 de kW. Și bineînțeles că vom testa și chestia asta astăzi. Vom vedea cât de repede se încarcă. Asta va depinde bineînțeles și de încărcătoare, dar am încredere în rețeaua L-Drive, cum vă spuneam, pentru că am mai folosit-o și în trecut. Știu că livrează puteri adevărate, nu e doar advertised. De fiecare dată când m-am oprit, de exemplu, la un charger de 150 de kW, mașinile trăgeau cu 146, 147. Oricum, nu o să poți să tragi cu 150 fix, da? Cum nici la un încărcător de 50 de kW nu o să poți să tragi cu 50, o să tragi cu 47, chestii de genul acesta, pentru că mai sunt pierderi, mai sunt factori limitativi. În trecut, experiența mea cu stațiile L-Drive a fost super pozitivă. Puterea advertised, da, publicată pe aplicație, s-a adeverit la stații, deci nu-mi fac griji din punctul ăsta de vedere. Iar mașina pe care o conducem, vă repet, mi se pare o alegere foarte bună dacă suferi de range anxiety, pentru că are și un consum foarte bun. Uitați, de exemplu, de când am încărcat mașina ieri până acum, în momentul în care filmăm, consumul mixt al mașinii este de 16,4 și asta include și mers prin oraș și mers prin afara orașului, cum vedem aici. Apropo de chestia asta, față de experimentul de anul trecut, astăzi
cel mai probabil nu o să mergem aproape deloc pe autostradă, pentru că vom petrece cea mai mare parte a timpului în Moldova. Și Moldova, așa cum știm cu toții, nu are infrastructură. Și vom merge foarte mult, din păcate, pe drumul morții, acel celebru E85, pe un drum național. Și v-am mai spus și în alte clipuri, în România practic avem noroc din punctul ăsta de vedere pe mașinile electrice, pentru că pe drumuri naționale limita e de 100 de km pe oră, o să merg cu probabil maxim 110, iar asta ajută mașinile electrice care nu se simt tocmai în largul lor pe autostradă. Deci mă aștept ca consumul înregistrat de această mașină să fie în jur de 16 la sfârșitul zilei, adică o autonomie lejeră de 450 de kilometri cu o baterie plină. Și în momentul ăsta mai avem 85% din baterie și 420 de kilometri estimați autonomie. Și până la prima oprire pe care am calculat-o eu așa undeva pe la Focșani, mai avem 322 de kilometri de mers și undeva la 4 ore 20. Deci, din punctul meu de vedere, cred că nu o să fie nicio problemă, dar să vedem ce ne rezervă drumul. A few hours later. Nu credeam că o să prind ziua asta. Iată că am prins și o bucățică de autostradă. Este vorba de A0. O bucată mică de 13 km cât s-a deschis de aici, de lângă Giurgiu, și nu știu exact unde mă scoate, ia să mă uit. Probabil trec de Berceni, mă scoate la Glina, da? Dar am prins o bucățică de autostradă. E atât de important autostrada asta A0, care e practic un al doilea inel de centură al Bucureștiului, nici nu vă puteți închipui. În momentul în care va fi gata, o să elibereze atât de mult din traficul din București, abia aștept. Până atunci mai avem de gândit, de plătit, de lucrat la ea, dar am decis să filmez secțiunea asta pentru că vă spuneam că merg absolut normal cu mașina, nu o să o menajez în niciun fel. Suntem pe autostradă și mergem cu 130, nu cu 110, cum spun răuvoitorii, că chiar și pe grupul nostru de WhatsApp sunt unii în care nu plac mașinile electrice și pot să-i înțeleg, și care, când cineva spune că are mașină electrică sau merge cu mașină electrică, toți au aceeași urare: spor la mers cu 110. Nu, până acum am mers absolutamente legal. Și iarăși asta e o discuție pe care am mai avut-o cu voi și prin comentarii. Eu nu pot să fac aceste teste cu o altă viteză decât cea legală, din mai multe motive. Unul la mână, aș încărca legea, m-aș expune la sancțiuni și așa mai departe. Doi la mână, trebuie să înțelegem odată pentru totdeauna că limitele de viteză nu sunt acolo să ne încorseteze, sunt acolo să ne protejeze. O limită de viteză pe un anumit sector de drum a fost gândită astfel încât să ne ducă pe toți în siguranță acasă. Pentru că la sfârșitul zilei ăsta este cel mai important lucru. Nu să economisești 10 minute maxim, zic eu, la un drum lung, nu să ajungi înaintea vecinului, nu nimic. Important este să ajungi în siguranță acasă, nu între patru scânduri. De altfel, dacă vă uitați pe statisticile din România cu privire la cauza principală a morții pe șoselele Patriei, o să vedeți că pe locul 1 se află neadaptarea vitezei la condițiile de trafic. Deci, pe lângă faptul că nu respectăm limitele de viteză, în anumite situații când ar trebui să o lăsăm chiar și mai ușor, nu ne adaptăm la condițiile pe care le experimentăm. Să vă dau un exemplu și mai clar, da? În condiții de ploaie severă, de ploaie abundentă, pe autostradă limita nu mai e 130, e 80 și multă lume ignoră complet chestia asta. Deci, pe lângă faptul că mergem prea repede pe șoselele Patriei, ne grăbim pentru că avem de ajuns în locuri, pot să înțeleg argumentul că nu avem infrastructură. De exemplu, v-am spus când am plecat din Zimnicea că aveam de făcut vreo 320 de kilometri în 4 ore jumate. Corect, într-o țară dezvoltată cu autostrăzi, distanța aia probabil o făceai în 2-3 ore, nu în 4 ore jumate. Înțeleg chestia asta, dar nici noi nu suntem cheie de biserică pe drumuri. Cât despre secțiunea de la Zimnicea până aici, am avut niște drumuri mai proaste până în apropiere de Giurgiu. De la Giurgiu se cam schimbă treaba, mai ales dacă pe noi Waze-ul, am folosit Waze până la urmă, ne-a scos pe lângă Vama Ruse, și de acolo am ieșit pe niște drumuri naționale foarte asfaltate, foarte bine asfaltate, niciun fel de problemă. Acum suntem pe bucata asta de autostradă, pe A3, unde e
totul nou și se merge foarte bine. Și în afară de secțiunea din Zimnicea, drumurile să știți că au fost foarte bune. Dar după ce o să trecem în Moldova, știu ce fel de drum ne așteaptă pe acel drum european și știu cât de mult o să mă enervez în acele condiții. Dar, mă rog, cred că o să ajungem fără probleme la Focșani, unde o să luăm și masa, cel mai probabil, pentru că am mâncat dimineața la ora 7 și o să ajungem undeva la 2. E absolut normal să oprim să mâncăm ceva. O să și încărcăm acolo, facem un update să vedem cât am consumat. Până acum am 17,8 consum. Până să urc pe autostradă era 16,5. Da, pe autostradă mașinile electrice au de suferit. Dar nu o să ieșim în 2 km de pe autostradă și ne continuăm drumul, din păcate, pe drumuri naționale, care vă spuneam că paradoxal favorizează mașinile electrice. Mai avem 192 de kilometri, autonomia indicată de mașină rămasă e 263. Nu-mi fac griji că o să ajungem fără niciun fel de problemă. A few hours later. V-am spus că o să mă enervez pe DN2? V-am spus, nu? DN2, numit și E85, numit și drumul morții, este o adevărată aventură, mai ales dacă vrei să conduci legal. Nu poți, n-ai cum. Și mi se pare fascinant cum unii oameni găsesc tot felul de scuze pentru comportamentul ăsta pueril, dar și foarte periculos. Oameni buni, înțelegeți odată pentru totdeauna că toată porțiunea asta până în nordul Moldovei nu are 2 benzi pe sens, decât cu foarte mici excepții unde s-au făcut reconfigurări de drum. Există la ieșire din Sintești, de exemplu, ai o zonă unde s-a făcut o bandă pe un sens, 2 benzi pe celălalt sens și viceversa, se schimbă la un moment dat. Dar în rest, aici avem o bandă pe sens plus acostament. Așa scrie la lege și așa și este. Pe acostament nu se circulă. Dar, dacă vrei să mergi legal aici, n-ai cum. Pentru că eu eram aici în localitate, dar mergeam cu 60. Și din spatele meu venea un mare tir. Asta m-a șocat cel mai tare. Tirurile n-au niciun fel de treabă pe drumurile astea. Merg prin localitate cu 100, absolut irresponsabil. Și după aia iarăși ne mirăm că se întâmplă tragedii. Păi normal că se întâmplă în momentul în care n-aveți un pic de discernământ. Și sincer sunt foarte dezamăgit de ce văd pe drumurile țării, mai ales din partea tiriștilor, care au responsabilități foarte mari și ei se consideră șoferi profesioniști. Mulți dintre ei fac niște tâmpenii mai mari decât ei și decât tirul și marfa pe care o car. Nu poți să te urci pe mine în localitate când eu merg cu 60. 60 limita fiind 50, da? Deci eu împing un pic lucrurile. N-ai voie să te urci pe mine și să-mi dai flash-uri. N-ai voie. Nu mai zic că am văzut depășire în localitate, tir versus tir, cu peste 70-80 de km pe oră. Nu se poate așa ceva. Ne punem și viețile noastre în pericol. Gândiți-vă că este un copil de pe stradă. Este un copil din curte și tu ai 80 cu tirul. Păi nu mai rămâne nimic din el. Deci nu se poate merge așa. Nu mai faceți flash-uri oamenilor care merg pe bandă și nu pe acostament. Lăsați-i să circule. De asta aveți linie discontinuă între benzi, între sensuri. Să puteți să depășiți pe partea cealaltă, așa se face. Înțeleg, e periculos pentru că nu respectăm limitele de viteză. Dar așa se face. E ceva, deci nu cred că am mai mult de 30 de minute de când m-am urcat pe drumul ăsta și deja sunt plin de spume. Doar pentru că încerc să merg legal. Nu e normal așa ceva. Iarăși am intrat în localitate, o să las mașina la 60, da? Să vedem cât durează până intră cineva și se lepește de bara mea din spate. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 secunde a durat. Am deja pe cineva în spatele meu care e nerăbdător să mă depășească. Probabil vrea să mă dau pe acostament. Deci este ceva, nu ai cum să mergi normal. Și văd încă un pic mai în spate e un tir roșu care m-a hăituit în toate localitățile până acum. În afara localității eu accelerez până la 100, da? El în localitate îi dă blană. Deci nu se poate așa ceva. Trebuie să învățăm să circulăm ca să nu mai avem atâția morți și să ajungem toți în siguranță acasă. Eu am ajuns la o soluție de compromis, sincer, în momentul ăsta. Circul pe bandă
Și când văd că se apropie cineva de mine, mă dau pe acostament să-l las să mă depășească. Și apoi revin și circul corect, așa cum ar trebui, legal. Dar asta nu e o soluție. Nu ar trebui să circulăm așa și ar trebui să înțelegeți chestia asta odată pentru totdeauna. Am vrut să mă descarc, pentru că m-am umplut de spume. Imediat ajungem și la încărcător. Facem pauză, că mi-e și fomiță. Mi-e foame. M-au enervat ăștia în trafic, vă dați seama ce e în capul meu acum. Dar mai avem o oră și un sfert până la Focșani, unde o să oprim și o să mâncăm, chiar mi-e foame. Și o să lăsăm și mașina să se încarce și chiar sunt curios să văd cum decurge tot procesul. A few hours later. Nu știu dacă ați observat, eu cred că v-am mai spus, dar cei de la L-Drive își pun stațiile de încărcare strategic. Ori pe rute de tranzit, stațiile de putere mare, ori de cele mai multe ori în parcările centrelor comerciale sau în apropiere de centre comerciale. De ce? Păi ca să poți să faci ceva cât timp îți încarci mașina, nu? E păcat să fii undeva în mijlocul câmpului, să-ți conectezi mașina și să stai degeaba acolo. Noi, de exemplu, am ajuns acum în Focșani și suntem la un centru comercial pe strada Bârsei și știu sigur că, gata, am și văzut stația. Știu sigur că aici se află stația. A fost destul de simplu de ajuns și mă bucur că suntem într-un centru comercial pentru că chiar ne este foame. Și acum vreau să vă arăt cum funcționează stațiile de încărcare cu autocharge, da? Vedem stația aici în stânga, o să coborâm, o să conectăm mașina la ea și teoretic ar trebui să înceapă încărcarea automat, fără ca eu să mai apăs pe nimic, să dau cu cardul, să pornesc din aplicație și așa mai departe. Gata, am parcat, coborâm să vedem dacă merge. O să filmăm în continuu, să nu credeți că am făcut noi vreun jumbușluc pe aici să vă convingem că merge. Deci, cu mâinile curate, da? Tot ce fac este să deschid capacul de la mașină, iau chargerul, să vedem, se aude o mișcare, s-a blocat încărcătorul în mașină și a început încărcarea. Asta e tot. Asta este tot. Ceea ce mi se pare absolutamente excelent și din câte vă spuneam, L-Drive sunt cam singurii care fac chestia asta. E mai simplu decât la benzinărie, nu? La benzinărie te dai jos, alimentezi, te duci înăuntru să plătești, nu știu ce. Ne-am conectat și o să vedem cât durează. Avem 12% nivel baterie, da? Mașina poate să încarce cu maxim 144 de kW. Stația livrează 150 și acum bagă cu 41, dar va crește și o să vedeți că o să ajungă la 144 cât duce mașina și o să ne uităm și în mașină să vedem un estimat de încărcare. În mod normal, atunci când ești la drum lung, încarci până la 80%, pentru că nu vrei să stai foarte mult aici. Vă spuneam și în alte clipuri, peste 80% până la 100% durează foarte mult raportat la ce beneficii primești în plus pe parte de autonomie. Și noi o să stăm până la 80%, cel mai probabil, până terminăm de mâncat, mașina o să încarce peste 80%, dar am vrut așa să fac o mențiune. Și facem un update imediat ce termină de încărcat, să vedem și cât a costat, pentru că o să am afișat în aplicație. Apropo, aplicația L-Drive mi se pare cam cea mai bună de pe piață, este super precisă și super rapidă. O să vă arăt exact cât am stat aici, cât am încărcat, cât a costat sesiunea și apoi o să ne punem iarăși la drum. Deși am spus că nu o să stăm o oră aici, iată că până am mâncat, până ne-am plimbat, până am rezolvat tot ce aveam de rezolvat, mașina aproape s-a încărcat 100%. Avem 95% baterie acum și o să plecăm la drum. Stația a livrat exact așa cum livrează toate stațiile L-Drive. Ce am observat foarte interesant la punctele de încărcare L-Drive este că întotdeauna ai cel puțin 4 porturi. Asta și pentru a acoperi o nevoie cât mai mare a clienților, deși, și v-am mai spus asta pe clipurile mele, de fiecare dată când am avut mașini electrice de test, niciodată nu am stat la coadă la nicio stație, nimic. Încărcarea a mers perfect cu autocharge și iarăși încă o chestie care îmi place la L-Drive e faptul că ei fac implementarea rețelei
pe regiuni. Acum electrifică, coincidență sau nu, Moldova, unde ne aflăm și noi astăzi, dar noi nu o să folosim decât 2 stații de încărcat pentru că mașina are autonomie foarte mare și urmează să se ocupe și de litoral. O chestie pe care am spus-o în multe clipuri este faptul că în România, din păcate, pentru turiști e o problemă să vină cu mașinile electrice pe litoral pentru că sunt destul de puține stații de încărcare și la distanțe destul de mari unele de celelalte. Aștept să văd ce face L-Drive în sensul ăsta, dar am încredere pentru că, vă spuneam, nu numai că montează stații care chiar funcționează, le montează cu cap. Și asta îmi place foarte mult la ei. Sunt pregătiți și pentru flote, adică poți să implementezi, de exemplu, dacă ai o flotă de mașini electrice, poți să implementezi autocharge pe toate și să n-ai niciun fel de problemă. O facturezi la sfârșitul lunii un singur document și ai rezolvat. Bravo, L-Drive. Din punctul ăsta de vedere nu am ce să comentez. Gata, am încărcat, plecăm spre Horodiștea. Teoretic mai avem vreo 337 de km până acolo și bateria sigur ne ajunge, dar pentru siguranță o să mai luăm o pauză undeva pe la Dorohoi și apoi o să tragem și niște concluzii. Abia ce am ieșit din Focșani, am terminat cu încărcatul și ne îndreptăm spre Horodiștea, destinația noastră finală. Între Horodiștea și Focșani o să facem un popas undeva la Dorohoi, pe acolo ne duce și drumul, pentru că ai 2 scenarii la experimentul pe care îl fac eu astăzi. Unul este că te oprești în Horodiștea, că ai treabă, să spunem, sau ai o casă acolo sau nu știu, caz în care probabil ți-ai încărca mașina în Horodiștea, ai opri acasă, ai o stație de 3,7 kW și o lași peste noapte să se încarce. În cazul ăsta, da, eu acum cu 93% baterie am autonomie 423 de km cu mașina. Deci, dacă ar fi acest scenariu, aș ajunge pentru că distanța până în Horodiștea e undeva la 350 de kilometri. Dar nu se aplică în cazul nostru, pentru că noi trebuie să mergem în Horodiștea și apoi să ne întoarcem până la Suceava. Așa că o să oprim la Dorohoi să încărcăm puțin ca să putem să ne și întoarcem după ce ajungem la destinația finală, dar oricum concluziile le vom trage ulterior. Între timp, haideți să vă mai spun câteva lucruri pe care le-am învățat despre mașina asta. De exemplu, probabil sunteți curioși ce consum am avut până aici. 16,8 îmi indică mașina, ceea ce este foarte, foarte bine. Peste 400 de km autonomie fără niciun fel de problemă. Și este în linie cu ce am obținut și zilele trecute și la Best Electric Car. Adică n-am avut niciun fel de surpriză pe partea asta. Mașina este eficientă. E drept, nu am mers pe autostradă aproape deloc, am mers, ați văzut, la București, dar în condițiile astea de rulare, cu viteze între 100 și 70 de km pe oră, cam ăsta e consumul. Al doilea lucru pe care l-am aflat, modurile de condus. Într-adevăr, fac o diferență, dar depinde ce vrei de la mașină. În modul sport, răspunsul în pedale este mult mai brutal. Nu știu dacă vrei chestia asta în mod necesar. Mașina e destul de rapidă oricum. De exemplu, dacă vrei să folosești modul Eco, între el și modul normal în care rulează mașina când o pornești, nu e o diferență foarte mare în ceea ce privește performanța. Dar recomandarea mea ar fi să faci niște setări. De exemplu, dacă dai mașina în modul Eco, să te asiguri că intri în meniul sistemului de climatizare și debifezi opțiunea Eco. În zilele foarte calde, cum este cea de astăzi, dacă lași clima pe Eco, s-ar putea să te supraîncălzești la interior. Și poți să faci asta fără niciun fel de problemă, nu o să-ți crească consumul foarte mult. Personal, la drumuri de genul ăsta lungi, presupun că modul normal sau modul Eco vor fi absolut ok pentru oricine. Haideți să vedem ce diferență de autonomie îmi dă mașina dacă trec în modul Eco de rulare. Deci, să începem de la normal. În normal am 419 km autonomie estimat de mașină. În modul sport aceasta scade la 398 și, cum vă spuneam, răspunsul în pedale este mult mai aspru, mai ascuțit. Și în modul Eco 440. Deci aș câștiga undeva la 20 de km comparativ cu modul normal de rulare. În unele condiții, în unele situații e posibil ca acești 20 de km să facă diferența. Sfatul meu ar fi să nu vă bazați, adică să nu mergeți cu mașina până ajungeți la autonomie, nu știu, sub 50 de km, pentru că e posibil să aveți surprize cu stațiile de încărcare, să fie ocupate abuziv și alte situații.
Am un țăran în spatele meu acum care îmi dă flash-uri. Eu nu o să mă dau la o parte. Dacă erai băiat cu minte, mă dădeam, da? Așa nu mă dau. Ce am mai aflat despre mașină? Sistemele de asistență la rulare sunt nu că utile, foarte utile. Cum s-a întâmplat și la ultimul experiment, când am mers de la est la vest, m-au ajutat. La un drum atât de lung te ajută sistemele astea, pentru că îți ușurează ție munca la volan, te țin pe bandă, păstrează distanța față de mașina din față și așa mai departe. Dar pe această mașină s-ar putea face niște îmbunătățiri punctuale. Nu știu dacă e neapărat vina mașinii, cred că e și vina drumului, sincer. De exemplu, cum sunt eu acum pe bandă, da? Dacă am mașină în dreapta și mă apropii de ea și vreau să trec, la un moment dat o detectează dacă nu ești foarte aproape de ea și îți pune o frână destul de bruscă. Aici problema este că nu avem două benzi întregi, avem acostament pe dreapta și unele mașini mai ies un pic de pe linia acostamentului și probabil mașina le detectează târziu, le detectează ca mașini posibile obstacole și frânează din motive de siguranță, chiar dacă tu ca om judeci și ai loc să treci. Repet, nu știu dacă e neapărat vina sistemului, cât este mai ales vina modului în care circulă oamenii pe aici și că mergem pe acostament și nu mergem cum trebuie pe drumurile astea. Încă o chestie interesantă pe care am observat-o e faptul că îmi place foarte mult direcția. E perfect echilibrată din punctul meu de vedere, nu e nici prea grea, nici prea ușoară. Nu ai foarte mult feedback, dar e precisă. Asta îmi place mult la ea. Dar îmi place și cum se conduce mașina per total. Să nu uităm, 245 de cai, 350 Nm și un singur motor pe puntea spate, mașina fiind propulsie, și te poți distra cu ea. Multă lume te subestimează pe drum pentru că se uită, zice ce e buburuza asta și au impresia că pot să, nu știu, să se ia la întrecere cu tine și după aia realizează că s-au înșelat. Asta îmi place mult la ea. Îmi place echilibrul ei, pe viraje stă foarte bine. Poți să scoți un pic fundul de pe trasă ideală foarte ușor, ceea ce bineînțeles e deliciul pasionaților. Și da, se conduce bine. Chiar și izolarea fonică mi se pare super ok la drum lung, iar suspensia e confortabilă și e deranjată doar pe anumite tipuri de drumuri, da? Cum au fost la începutul zilei, că de când am trecut de Giurgiu am mers pe drumuri foarte bune, dar la început, în zona Zimnicea, pe acolo au fost niște drumuri ceva mai încercate de vremuri, să le spunem, care au transmis niște zgomote destul de ciudățele prin habitacul, dar în rest, iarăși, nu am ce să comentez. Scaunele sunt confortabile, mai ales că azi am stat foarte mult în ele, nu mă doare spatele, n-am probleme. Mi-ar fi plăcut, în schimb, să fie ventilate. Pe o zi foarte călduroasă cum e astăzi, ajută ventilația în scaune. În rest, chiar nu am ce să reproșez. Eficiența e ce trebuie, autonomia e ce trebuie. Chiar nu știu ce aș putea să critic în afară de ce am menționat deja. Mai am o chestie. Pedala de frână e un pic ciudățică. Mașina va încerca să recupereze cât mai multă energie. Mi-ar fi plăcut, de exemplu, ca în instrumentarul de bord să am evidențiate niște lucruri. De exemplu, indicatorul de putere să fie mai mare. E undeva aici jos, foarte, foarte micuț. Și este și acolo ai și un indicator la fel de micuț pentru sistemul de frânare regenerativă și cum este el setat. Mi-ar fi plăcut ca indicatorul ăla să fie un pic mai mare, să știi pe ce treaptă de frânare regenerativă ești și asta e în legătură cu feeling-ul pedalei de frână, care pedala de frână e dozată bine, nu e foarte incisivă în partea inițială a cursei, dar uneori ai impresia că nu se oprește mașina la viteză mică. Deci ea încetinește destul de mult, te apropii de mașina din față, dar parcă uneori trebuie să apeși un pic mai tare ca să te oprești complet. E ceva ciudățel acolo, mi-e foarte greu să descriu exact cum se simte. Per total, nu e deranjant, cred că e o chestie mai mult de obișnuință, trebuie să te obișnuiești cu modul în care funcționează. Fiecare dintre noi suntem obișnuiți cu un anumit modus operandi, să-i spunem, da, eu sunt obișnuit cu Alfa mea, voi cu mașinile voastre și când vă urcați în mașina asta, vă ia un pic să vă obișnuiți cu modul în care funcționează, dar nu e o problemă foarte mare, cred că dacă mai petrec o zi la volan, ei nu o să am niciun fel de bătaie de cap în sensul ăsta. Drumul nostru către Dorohoi a continuat în același stil haotic. DN2
nedezmițindu-se de la titlul de cel mai periculos drum din România sau drumul morții. Am trecut prin multe momente cu adevărat emoționante și nu la sensul cel mai potrivit al cuvântului, ci a trebuit să evităm accidente, a trebuit să avem grijă la cei din spatele nostru și a trebuit de foarte multe ori să circulăm inclusiv pe acostament. Dar am fost foarte, foarte ambițioși, nu ne-am lăsat îndepărtați de la ținta noastră finală și am fost cu adevărat dezamăgiți în momentul în care am observat că, deși ne doream foarte mult ca un echipaj de poliție să apară pe acest drum și să facă puțină ordine, atunci când acest lucru s-a întâmplat, chiar și echipajul de poliție circula pe acostament. Și ne-am dat seama că țara asta nu mai are niciun fel de șansă de salvare. Din fericire pentru noi, Dorohoiul era la o aruncătură de băți distanță, așa că am continuat să împingem foarte tare, să luăm încă pauză. Dragii mei, încă puțin și ajungem la destinația finală, dar am făcut un mic pit stop aici la Dorohoi pentru a face treburile uzuale de oameni normali, poate și pentru a îmbuca ceva, cu toate că e închis pe aici la ora asta, dar ne-am conectat iarăși cu AutoCharge la stația L-Drive. Ca de obicei avem minim 4 stații aici pentru a acoperi cererea ca de obicei. A fost mărită puterea în zonă, în infrastructură către cei de la L-Drive pentru a susține stațiile de încărcare. Stația merge în momentul ăsta cu undeva la 47,8 kW. E o stație de 50 de kW și încărcăm mașina. Nu o să stăm mai mult de 10-15 minute, nu avem de ce, pentru că, vă spuneam și mai devreme, am fi ajuns oricum la destinație cu această mașină, pentru că mai avem autonomie undeva la 130 de km și până la Horodiștea mai avem 50 de km. Deci am fi ajuns, dacă e să facem o recapitulare, am fi ajuns de la Zimnicea la Horodiștea cu o singură încărcare cu această mașină. Ceea ce mi se pare excelent. Dar nu s-a terminat călătoria, o să mergem până la destinația finală și acolo ne uităm exact cât am petrecut pe drum, cât timp am petrecut la volan, cât timp am petrecut în total în cadrul călătoriei și, bineînțeles, ce consum total am avut. După ce am trecut de Târgul Frumos, am reușit într-un final să trecem pe un drum normal. Am lăsat în urmă DN2B cu oasa bandă plus acostament și am intrat pe un drum proaspăt asfaltat, absolut impecabil, undeva între niște lanuri foarte frumoase de floarea soarelui. Toată această zonă dintre Dorohoi și Horodiștea este absolutamente superbă, cu drumuri impecabile, asfaltate proaspăt și cu zone foarte pitorești. Am avut noroc să prindem și această zonă exact la apus și am privit absolut înmărmuriți cât de frumoasă poate fi natura și cât de frumoasă poate fi Bucovina. Nu mai spun de faptul că am urmărit și meciul, pentru că România își juca ultimul meci din grupă de la Euro fix în această seară și am fost bucuroși să aflăm că ne-am calificat de pe primul loc. Dar mai aveam un mic popas de făcut înainte ca aventura noastră pe ziua de azi să ia sfârșit. Gata, am ajuns într-un final în Horodiștea. Este ora 21 și 29 de minute. Am făcut un pic sub 12 ore în total pe drum până aici. Da, un pic diferit față de estimarea de 9 ore jumate pe care o făcuse Google Maps, dar din câte mi-am reușit eu să-mi dau seama după kilometri parcurși, pare că am luat undeva pe un drum diferit, pentru că trebuia să facem 633 de km și am făcut 655. Deci undeva probabil am făcut un viraj stânga-dreapta, nu știu, și s-a reconfigurat harta, traseul și nu mi-am dat seama. Oricum ar fi, mașina arată undeva la 10 ore 20 efectiv parcurși pe drum față de 9 ore jumate cât ar fi trebuit să facem. Deci din diferența de aproape 2 ore jumate, o oră în plus am petrecut-o efectiv în trafic
și încă o oră și jumătate la opriri, încărcări și așa mai departe. Nu mi se pare rău deloc, mașina, vă spuneam, putea să ajungă aici cu o singură încărcare, cea din Focșani. Avem un consum mediu de 16,7 kWh la 100 de km. Asta înseamnă o autonomie de undeva la 445 de km cu un plin. 445 de km autonomie, având în vedere că cei de la MG spun că poți să faci undeva la 520, mi se pare foarte bine. N-am menajat deloc mașina, am mers cât a permis drumul și cât au permis limitele de viteză și mi se pare că era o ocazie ratată dacă nu filmam în fața acestui apus absolut excelent. Măcar apusul să fie excelent dacă ziua a fost groaznică. Nu, glumesc. Ziua a fost ok, m-a enervat bineînțeles DN2, m-au enervat oamenii care nu știu să conducă. A fost o zi lungă până aici, mai ales că noi am plecat din Zimnicea la 9:45, dar de dimineață plecasem din Alexandria, deci am avut și bucla aceea. Per total, însă sunt mulțumit de rezultate. Și ca o notă de final, vreau să menționez faptul că după ce treci de Dorohoi până aici la Horodiștea, ai niște drumuri absolutamente superbe. Dacă vrei să te simți ca în țara Galilor, știți foarte bine dacă urmăreați reportajele celor de la Top Gear și drumurile acelea, puteți să veniți aici. Asfaltul e cam palmă și a fost cam palmă începând de la Giurgiu până aici. Păcat că n-am avut 4 benzi și autostrăzi. Puteți să veniți să vă distrați foarte bine, inclusiv cu mașina asta care se conduce foarte bine. Acum noi vom pleca, ziua noastră nu s-a terminat, chiar dacă videoul se termină aici. Noi vom pleca înapoi către Suceava, unde avem cazare, trebuie să dormim și apoi mergem înapoi la București. Pe drumul de mâine am o presimțire că voi avea un consum și mai bun cu mașina asta și cu siguranță vom face o singură oprire pentru încărcare. The next day. Abia ce am aterizat înapoi la București, aterizat fiind, bineînțeles, un eufemism. Și da, trebuie să fac acest clip repede pentru că altfel o să uit concluziile acestui test. Nu, n-am avut dreptate mai devreme în clip. Mașina nu a consumat. N-am înregistrat eu un consum mai mic pe drumul de întoarcere și cred că am și niște explicații pentru asta. În mod normal, cu celelalte mașini cu care am mai fost pe DN2, că am mai fost pe acel drum al morții, la întoarcere obțineam consumuri mai micuțe, dar data asta a fost foarte aglomerat și asta s-a reflectat și în consum. Oricum, per total, consumul mediu al mașinii a fost de 17 kWh la 100 de kilometri. Asta înseamnă o autonomie de peste 400 de km fără probleme, cam 440 de km, ceea ce este absolutamente decent pentru orice fel de mașină în ziua de azi. Și bineînțeles, unii dintre voi veți face deja niște calcule pentru că ați auzit un număr concret, 17 kWh la 100 de km. Vi le fac eu, stați liniștiți. Pentru că am alimentat doar la stații rapide din rețeaua L-Drive, tariful per kWh a fost de 2,39 lei, adică la un consum de 17 kWh am un total de aproximativ 40 de lei pe 100 de kilometri. Asta înseamnă un consum de aproximativ 5,7 litri la 100 de kilometri înainte de scumpirea de la 1 iulie, după scumpirea de la 1 iulie undeva la 5,3 litri la 100 de kilometri. Eu aș zice că e un consum de diesel 1,6-2 litri undeva pe acolo. Și cred că e un consum foarte, foarte bun. De ce spun asta? Păi, ca să avem o comparație concretă, gândiți-vă cât ar consuma o mașină echivalentă ca dimensiuni, dar cu același nivel de putere. Deci mașina asta avea 245 de cai. Mă gândesc la un Golf GTI. Mă gândesc la un 128 Ti de la BMW. Mă gândesc la mașini de genul acesta, unde nu cred că am avea consumuri sub 6 pe același stil de mers, pe același traseu și, repet, cu aceeași putere. Dacă tot vorbim de costuri, hai să vedem cât am cheltuit în total în această aventură. La dus am avut două încărcări, una la Focșani și una sus la Dorohoi, deși cea de la Dorohoi să știți că n-a fost necesară, puteam să ajung la destinație cu singură încărcare la Focșani, cam atât de eficientă e mașina. Și aceste două încărcări au costat 156,95 lei. La întoarcere am avut parte de niște experiențe neplăcute cu alte rețele, dar am revenit repede la rețeaua L-Drive și în încărcările, tot două la număr, au fost 220 de lei. Normal a fost mai mult pentru că practic am plecat înapoi din Suceava cu bateria aproape goală.
Și în total ar fi 377 de lei. Mult, puțin, spuneți-mi voi în comentarii și țineți cont de distanța parcursă. Sigur, vor fi cei care vor spune că mașinile lor 1.6, 1.5, 2.0 diesel consumă mai puțin. Corect, dar nu se mișcă cu la fel de mult talent, ca să spun așa, precum această mașină electrică. Vă spun, chiar e o senzație să conduci un astfel de model cu propulsie și foarte bine echilibrat. M-a impresionat pe partea asta și cred că dacă vrei să treci pe o mașină electrică, repet, nu oblig pe nimeni să facă chestia asta, nu mă interpretați ca un apostol al mașinilor electrice. Am spus de sute de ori aici pe canal că fiecare își cumpără ce vrea și ce îi se potrivește. Există un tip de propulsie pentru oricine acolo, dar sunt sigur că există oameni foarte curioși de întregul fenomen și sunt sigur că acești oameni găsesc aceste clipuri utile pentru că au foarte multe întrebări și nu au acces la mașini să poată să facă astfel de experimente. Pentru ei fac asta, pentru oamenii indeciși, da? Oameni care vor să vadă diferențele exact și ce înseamnă să exploatezi o mașină electrică. Iar clipul ăsta zic eu că demonstrează că se poate. Adică, ok, repet, vor fi unii dintre voi care vor spune că în tot acest drum de la Zimincea la Horodiștea ieri nu ar fi luat nicio pauză, ceea ce mi se pare absurd, și vor spune că, domnule, că am stat o oră în parcare la Focșani e mult, dar n-am stat în parcare la Focșani. Nici nu trebuia să stau atât, dar până ne-am mișcat noi, până am mâncat ceva, până am terminat, mașina se încărcase. Da? Grație și mașinii și a infrastructurii. Și zic că la un drum de 12 ore să iau un total de o oră 30 pauze nu mi se pare mult. Acum fiecare cu opțiunea lor. Dar ce demonstrează clipul ăsta e că se poate și că lucrurile se schimbă radical dacă folosești o aplicație inteligentă de încărcare, cum e cea de la L-Drive cu funcție autocharge, care mie mi-a schimbat viața complet. Trebuie să vorbim și de mașină, bineînțeles, acum la concluzii. Cât costă un MG4? Păi, prețurile încep în România de la 31.400 de euro fără rabla, versiunea cu baterie mică. În trecut comunicam prețurile pentru mașini electrice fără rabla, pentru că era o aventură și o provocare să faci rost de bani prin programul Rabla, pentru că se epuizau fondurile instant. Acum, de când s-a înjumătățit bonusul, nu mai e cazul. Există în continuare fonduri, da? Deci nu mai e primul venit, primul servit și probabil ai putea să-ți cumperi cu Rabla un MG4 începând de la 26.000 de euro. Dar probabil o să vrei versiunea asta cu 77 de kWh baterie, cu 245 de cai. Aici vorbim de un preț de pornire de 42.000 de euro, dar pentru versiunea asta ai la dispoziție un singur nivel de echipare exclusiv, care vine cu destul de multe dotări incluse. Există și un bonus de la MG în perioada asta de 2500 de euro. Deci, în total, cu Rabla și cu acest bonus ajungi undeva la 34.500 pentru o mașină cu autonomie de peste 400 de km, real testat de mine, cu un interior foarte confortabil, bine făcut, suspensie cum trebuie, dinamică cum trebuie. Mie mi se pare că e o afacere bună. Chiar mi se pare. Dacă vrei să-ți iei o mașină electrică și dacă treci peste prejudecăți și te grăbești pentru că, știți foarte bine, se implementează în curând o taxă de 38% pentru mașini importate din China. O măsură care, din punctul meu de vedere, este una greșită. Este protecționism de ultimă speță și mi se pare că nouă europenilor ne pute gura foarte tare a usturoide și spunem că n-am mâncat, pentru că de fiecare dată când au existat astfel de măsuri în alte locuri, am țipat că, domnule, protecționism, că nu știu ce. De exemplu, când chinezii au obligat companiile europene pentru a putea să producă și să vândă în China să se asocieze cu companii locale. Asta a fost ideea lor, a fost o idee foarte bună și atunci a fost scandal, dar a trebuit să te adaptezi. Așa ar trebui să facem și noi acum. N-ar trebui să impunem taxe, n-ar trebui să impunem tarife, n-ar trebui să facem nimic de genul acesta. Tot ce ar trebui să facem noi ar trebui să găsim o astfel de măsură. Da? Să înțeleg că trebuie protejată industria asta auto care oferă locuri de muncă pentru 14 milioane de cetățeni, myself included, prin toate serviciile anexe, dar nu asta e soluția. Nu asta e. Și dacă Beijingul va decide să retalieze, divaghez. Ideea este că ar trebui să vă grăbiți. MG crește foarte mult în România și în Europa. În Europa, la vânzări de mașini electrice, este pe locul 4 deja. Da? În spatele Tesla, Volvo, care vinde foarte bine X30-ul.
și mai era un producător între ei și apoi vine AMG. Iar în România și-a dublat cota de piață anul acesta și a depășit branduri precum Citroen, Opel, Honda și Fiat. Deci oamenii apreciază produsele AMG. Dacă sunteți curioși de ele, mergeți și le testați. Cam atât. Per total a fost o experiență traumatizantă pe alocuri, dar interesantă per total. Am descoperit niște drumuri geniale în Bucovina. Recomand să mergeți în acea zonă, arată foarte, foarte bine. Am descoperit o mașină confortabilă și eficientă, dar și o rețea pe care te poți baza. Concluziile le tragem împreună în comentarii. Până data viitoare, nu uitați să vă hrăniți pasiunile. Ciao!